Așează-te comod, cu spatele drept și închide ochii. Respiră adânc și relaxează-ți corpul. Ignoră trecutul și viitorul și încearcă să fii aici, în prezent. Acum te-aș ruga să îți vizualizezi și să începi să îți scanezi corpul. Începe din vârful capului tău până la tălpile picioarelor. Începe și urmărește pentru început creierul tău. Apoi, vizualizează-ți globii tăi oculari. Pe urmă, pasajul nazal. Apoi traheele, esofagul, plămânii, inima, ficatul, splina, stomacul, intestinele, organele situate între oasele centurii pelviene, în cazul femeilor, uterul, ovarele, vesica urinară, uretra, pe urmă coapsele, mușchii, genunchii și continuă în jos până la degetele picioarelor. Acum, observă-ți gândurile. Unde îți este atrasă atenția? În care parte al corpului tău? La care organ? Atenția ta va fi pe locul unde simți durerea. Cu ochii minții tale, vizualizează-ți acel organ ori acea parte al corpului. Uită-te în jurul lui și examinează-l. Cum arată? Ce culoare are? Ce fel de energie îl înconjoară? Poți vedea că este cu siguranță o schimbare în realitatea fizică. Dar cu ajutorul minții tale vom remedia această schimbare, această problemă. Acum te-aș ruga să ignori acest organ bolnav, ori acea parte bolnavă al corpului tău. Încearcă să îți descoperi centrul tău interior cu viziunea ta interioară.
Cu ochii minții, caută acest centru și găsește-l în corpul tău. Centrul tău interior este acel loc unde simți că îți găsești liniștea, siguranța. Acest loc poate fi în spatele ochilor, la glanda pineală, dar poate fi la chakra inimii, ori în altă parte al corpului. Concentrează-te și găsește-l. Îți vei începe călătoria din acest centru interior și te vei întâlni cu sinele tău creator, care îți va remedia problema de sănătate. Acum, dacă ai găsit acest centru, observă cum o lumină puternică radiază din acel centru. O energie pozitivă. O culoare minunată. O lumină radiantă care se învârte în forma unui cerc în jurul acestui centru. Această energie de lumină pe care o simți acum e doar o părticică din sinele tău creator. Dă voie conștiinței tale ca această energie să se extindă în tot corpul tău. Simte cum această energie îți încălzește tot corpul, toate organele și radiază puternic în acel punct unde acum ai dureri. Lasă-ți timp ca acest proces să se îndeplinească. Adună-ți toată credința și vizualizează cum această minunată, creativă energie te vindecă. Cum în fiecare părticică din corpul tău radiază puternic această lumină. Acceptă ca această energie creatoare să modifice vibrația acestei părți al corpului tău la nivel celular. Și declară-ți voința la sinele tău creator. Dragul meu creator, te rog, recodează-mi la nivel celular
acest organ bolnav. Te rog, dă-mi această posibilitate și rog recuperare completă și recuperare la nivel ADN. Lasă ca această energie să lucreze. Ea te ascultă și îți va îndeplini rugămintea. Cu ochii minții, poți observa cum celulele microscopice, care până acum te-au îmbolnăvit, se transformă în celule sănătoase. Vizualizează în corpul tău schimbarea. Vezi cum milioane de celule se schimbă, se transformă, lucrează și distrug celulele rele. Ai tot dreptul să fii sănătos. O meriți. În acest moment, energii puternice lucrează în corpul tău. Concentrează-te și simte această pozitivă schimbare în corpul tău. E minunat! Cu experiența minții tale ai început procesul de vindecare. Practică acest lucru de cât mai multe ori în final. Închipuieți că stai în fața medicului tău și îți spune: "Oh, incredibil! Pe baza rezultatelor ești perfect sănătos." Închipuieți această scenă ori de câte ori poți și practică cât mai mult această meditație. Poți să o faci, vei reuși. Noi toți avem această capabilitate. Multora le-a reușit. Și tu vei reuși.